Cartea Iov, capitolul 2, începând cu versetul 1. Fiii lui Dumnezeu au venit într-o zi de s-au înfățișat înaintea Domnului. Și a venit și Satana în mijlocul lor și s-a înfățișat înaintea Domnului. Domnul a zis Satanei, de unde vii? Și Satana a răspuns Domnului, de la cutreierarea pământului și de la plimbarea pe care am făcut-o pe el. Domnul a zis Satanei, ai văzut pe robul meu Iov? Nu este nimeni ca el pe pământ. Este un om fără prihană și curat la suflet. El se teme de Dumnezeu și se abate de la rău. El se ține tare în neprihănirea lui și tu mă îndemni să-l pierd fără pricină. Și Satana a răspuns Domnului, piele pentru piele, omul dă tot ce are pentru viața lui. Dar ea întinde-ți mâna și atinge-te de oasele și de carnea lui și sunt încredințat că te va blestema în față. Domnul a zis Satanei, iată, ți-l dau pe mână, numai cruță-i viața. Și Satana a plecat dinaintea Domnului. Apoi a lovit pe Iov cu o bubă rea din talpa piciorului până în creștetul capului și Iov a luat un ciop să se scarpine și a așezut pe cenușă. Nevastă sa i-a zis, tu rămâi neclintită în neprihănirea ta, bleastă-mă pe Dumnezeu și mori. Dar Iov i-a răspuns, vorbești ca o femeie nebună, ce primim de la Dumnezeu binele și să nu primim și răul? În toate acestea, Iov n-a păcătuit deloc cu buzele lui. Amin. E greu de crezut în seara aceasta că eu o să vă pot ajuta cu ceva. Dumneavoastră aveți necazuri, probleme, suferințe, încercări și eu sunt doar un om. Singurul care ne poate ajuta pe toți în seara aceasta este Dumnezeu. Amin. Așa că nu putem începe nici slujba aceasta de predicare și de ascultare fără să-i cerem ajutorul lui Dumnezeu cu toții. Să ne rugăm și pentru copii, ca să aibă un duh de liniște, să ne rugăm pentru toată atmosfera în timp ce se predică cuvântul, pentru că există cineva care nu ne dă pace. Mai ales trebuie să știți, cuvântul lui Dumnezeu are în el, conține în el viață veșnică. Cercetați Scripturile că socotiți că în ele aveți ce? Vreau să vă întreb, mai există undeva pe planeta asta ceva care să aibă în el viață veșnică? Bine, dar dacă se face o minune de vindecare, în ea viață veșnică? Asta înseamnă că numai în cuvânt. Dumneavoastră v-ați ruga ca Dumnezeu să facă minuni, slăvit să fie Domnul. Dar cuvântul este superior minunilor pentru că conține în el viața lui Dumnezeu. În seara aceasta, în cuvântul lui Dumnezeu se poate descătușa sau desfășura cea mai mare putere din univers. Depinde dacă dumneavoastră credeți lucrul ăsta. Haideți să ne rugăm ca Dumnezeu să ne vorbească, să ne cerceteze și să avem un timp în cuvântul lui Dumnezeu. Ne vom ruga cu toată adunarea Domnului. În decursul anilor am învățat că viața este o călătorie. Dar anul trecut mi-am dat seama că m-am înșelat. Am avut un an sau am acum 14 luni în care nu se termină suferința, nu se termină încercarea, nu se termină problemele. Și mi-am dat seama că de fapt viața nu este o călătorie, ci că viața este o luptă, o bătaie ca să poți să ajungi la finalul călătoriei. Va trebui fiecare dintre dumneavoastră să înțelegeți în seara aceasta că cuvântul biruitor, cuvântul învingător nu se potrivește decât celui de pe câmpul de bătaie. Va trebui să înțelegeți că cununa nu stă bine decât pe capul unui biruitor. De aceea cine nu se bate, cine nu luptă, nu poate ajunge la capătul călătoriei. Există lucruri în viață pe care le poți evita, există lucruri pe care le poți ocoli, dar există lucruri cu care trebuie să te lupți, cu care trebuie să te bați pe terenul de bătaie, există lucruri cu care trebuie să te confrunți și să stai față în față. În seara aceasta eu o să vă spun doar două lucruri cu care trebuie să te confrunți în viață. Știu că nu vă place, nu le-ați ales dumneavoastră, nu le-ați programat, dar vor fi secvențe, vor fi momente în viață când va trebui să le înfruntați față în față. Prima înfruntare sau prima confruntare față în față este cu diavolul. Va trebui să înțelegeți că vor fi momente în viață când va trebui să-l confruntați față în față pe Satan. Va trebui să stați față în față cu puterea demonică. Și atunci când stați față în față cu puterea demonică și cu diavolul, va trebui să știți anumite lucruri. Dacă dumneavoastră citiți Sfânta Scriptură, într-un mod special în Cartea Iov, v-am citit la capitolul 2, versetul 6, spune, Domnul a zis Satanei, iată ți-l dau pe mână. Nu știu dacă dumneavoastră știți ce înseamnă să te lase Dumnezeu pe mâna Satanei.
Mai există un pasaj în Noul Testament, în Corinteni, în care un curvar este dat pe mâna Satanei și acolo scrie clar care era scopul: nimicirea cărnii. E adevărat că la Iov nu se potrivește, Iov n-a păcătuit, dar Dumnezeu a îngăduit să se confrunte față în față cu diavolul. Și atunci când te confrunți față în față cu Satana, asta însemnează nimicire. Adică tot ce vrea diavolul este să te nimicească. Să te nimicească pe tine, familia ta, averea ta. Gândiți-vă și dumneavoastră tabloul ăsta îngrozitor al lui Iov. 10 copii morți, o avere pierdută, o femeie nebunită și un om bolnav care se scărpina pe o movilă de gunoi cu un ciob. Pentru că tot ce vrea diavolul când se confruntă cu tine este să te nimicească. De ce este și numit hoț, care vine să junghie și să prăpădească. Vor fi momente în viață cu presiuni fantastice pe familia ta, cu presiuni fantastice pe tine, pe viața ta, pe averea ta, pe tot ce ai. Și va trebui să înțelegi că atunci când diavolul te confruntă față în față, asta însemnează nimicire. Adică scopul lui este să te desfințeze, să te nimicească. Apoi avem pasajul de la Matei, capitolul 4, versetul 1, în care se confruntă față în față cu puterea demonică, față în față cu diavolul Domnul Iisus Hristos. Și acolo tot pasajul ăsta explică că a te confrunta față în față cu diavolul însemnează ispitire. Adică sunt niște ispite foarte groaznice care vin peste tine. Vor fi pofte pe care nu le poți explica, n-au fost niciodată în viața ta. Vor fi momente de ispite, de gânduri, poate atee, de presiuni din exterior, care nu le poți înțelege și sunt inexplicabile, dar trebuie să înțelegi că atunci când te confrunți cu diavolul, asta însemnează ispitire. Și mai avem un pasaj la Sfânta Evanghelie după Luca, în care Domnul Iisus spune: Simone, Simone, Satan, adică diavolul, a cerut să vă cearnă ca pe grâu. Adică ce vrea diavolul atunci când se confruntă cu tine este să te pună în ciurul lui și să dea cu tine de toți pereții, să-ți provoace o cădere și să-ți pierzi credința. Deci diavolul când te confruntă, dă cu tine de toți pereții în anumite momente din viață și nu poți să ți le explici. Am avut, de exemplu, am avut la noi în zonă un slujitor cu o soție într-o zonă grea din România, misionar. Fantastic, după vreo 15 ani de slujire, soția asta îl părăsește cu 3 copii. Inexplicabil. Nu-ți dai seama de ce, nu poți să explici, nu poți să stai de vorbă cu ea. Pentru că atunci când te pune diavolul în ciurul lui, asta însemnează că dă cu tine de toți pereții ca să-ți provoace cădere și să-ți pierzi credința. De aceea și în versetul următor, Domnul Iisus spune: dar eu m-am rugat pentru tine să nu se piardă credința ta. Ei, în aceste momente sau secvențe când te confrunți față în față cu diavolul și vrea să te nimicească, vrea să te ispitească, vrea să dea cu tine de toți pereții, să-ți provoace cădere, va trebui să înțelegi că trebuie să ai câteva lucruri: curaj, îndrăzneală, putere și credință. Să știți că noi trăim într-o generație de tupeiști. Nu știu dacă dumneavoastră știți ce înseamnă tupeu. Avem o generație de tupeiști, de răzvrătiți, care știu să întoarcă vorba înapoi. Adică dacă îi spui ceva la copil, ți-o întoarce înapoi. Îi spune profesorul ceva la elevi, o întoarce înapoi. Spui ceva la șeful ție, o întorci înapoi. Spune ceva vecinului, o întorci înapoi. Avem o generație de răzvrătiți, o generație care în ghilimele sunt numiți puternici, care își arată mușchii și nimeni nu-i calcă pe picior, pentru că ei imediat întorc vorba înapoi și se răzvrătesc și se împotrivesc. Dar când vine vorba de diavol, oamenii ăștia sunt niște muți. N-au curajul să întoarcă vorba diavolului înapoi. N-au curajul să îi se împotrivească diavolului. Păi dumneavoastră, dacă citiți Sfânta Scriptură la Iacov, capitolul 4, versetul 7, o să vedeți că acolo scrie: împotriviți-vă diavolului și el ce face? Dar dumneavoastră de cine fugiți? Nu zice va pleca de la voi. Adică diavolul e frică și fuge. Noi de obicei fugim când e frică de cineva. Ei, gândiți-vă la lucrul ăsta, că diavolul când se confruntă față în față cu tine și tu îi te împotrivești cu îndrăzneală, cu putere, cu credință, el trebuie să fugă de tine de frică. Acum eu vă întreb, la dumneavoastră aici la Toflea, cum e? Fuge diavolul de dumneavoastră sau fugeți dumneavoastră de el? Gândiți-vă că atunci când Domnul Iisus se confruntă cu puterea demonică, demonii încep să strige: te știm cine ești.
Ești Fiul lui Dumnezeu. Ai venit să ne chinuiești. Adică când apare un Fiu de Dumnezeu, demonul trebuie să fie chinuit. Acum eu vă întreb, la dumneavoastră demonii sunt chinuiți sau dumneavoastră sunteți chinuiți de ei? Pavel, când se confruntă cu puterea demonică, demonii declară, zice, îl știm, îl cunoaștem. Pe mine nu mă interesează dacă ești cunoscut în Toflea, dacă ești cunoscut în țară, în străinătate, în Anglia, în Spania sau nu știu unde. Pe mine nu mă interesează. Nu mă interesează dacă ești cunoscut pe YouTube sau pe Facebook. Mă interesează dacă ești cunoscut în iad. Ai vreo vizionare acolo? Diavolii din iad te urmăresc? Ai văzut că dacă urmăriți o predică la YouTube, unii fac așa, alții fac așa. Dar în iad te urmărește cineva. Ai vreo vizionare, tremură iadul de tine. Demonii sunt chinuiți, fug de tine. Toată chestiunea, dragii mei, este de autoritate. Demonii nu mai fug de noi. Noi avem slujbe, servicii, cântări, predici, da? Important este să fugă măcar un demon în seara asta. Dar ca să fugă demonii, să fie chinuiți în seara asta, trebuie să ai o legitimație pe care să o prezinți. Pentru că nicăieri în lume astăzi nu mai merge fără legitimație. Ai legitimație, se deschide poarta. N-ai legitimație, ușa în nas. Dacă ai legitimație și o prezinți demonului, el trebuie să fugă. Numai că noi ne-am cam pierdut legitimațiile. Se spune despre un ziarist din ăsta țâvnos, mândru, că s-a dus să viziteze o grădină zoologică cu fiare sălbatice și portarul l-a oprit și a spus, vezi că sunt animale care sunt ieșite din cușcă și nu e prea bine să intri. Dar ăsta scoate o legitimație, zice, băi, n-ai înțeles, zice către portar. Păi eu cu legitimația asta intru în guvern, intru în parlament, intru peste tot în țara asta și nu pot intra într-o grădină? Și portarul, când a văzut că îl confruntă așa și se împotrivește, și n-a, dă-i drumul. Și s-a dus și undeva un leu fioros a început să răgnească la el. El, când și-a dat seama de pericol, s-a întors și a strigat către portar, ajutor! Și portarul zice, păi arată legitimația. N-ai zis că ai legitimație? Noi avem legitimație când trebuie să ne confruntăm unii cu alții. Când trebuie să mă confrunt cu cineva, să nu mă calce pe picioare, imediat are legitimația. La șef, la portar, la păstor, la comitet, legitimație. Dar când vine leul cu gura căscată, ai legitimație. Poți să te prezinți să fugă, să închidă gura. Păi dumneavoastră știți că un om cu o autoritate, totul depinde de autoritate, nu trebuie să spună decât câteva cuvinte ca să plece un demon. Eu am ascultat un bătrân de 80 de ani care a spus niciodată, absolut niciodată în viață nu mi-a trebuit mai mult de câteva secunde să scot un demon dintr-un om. Niciodată. Pe acum gândiți-vă dumneavoastră, dacă domnul Iohannis, președintele României, intră în birou și îi zice la secretară, ieși afară. Iasă? Trebuie să strige până dimineață. Ieși afară! Ieși afară! Face domnul Iohannis asta până dimineață să strige să iasă o secretară afară? Dar ce zice Domnul? Ieși afară și iasă. Dar dacă mă duc eu în biroul lui domnul Iohannis și zic la secretară, ieși afară, ce se întâmplă? Vin madiguarzi și mă scot ei pe mine. Deci și el e om și eu. Chestiunea e de autoritate. Gândiți-vă la un general de armată. Câte cuvinte trebuie să-i spune la un soldat să se culce jos? Dacă îi spune generalul la un soldat, culcat! Trebuie să strige până dimineață. Culcat! Culcat! Dar cât trebuie să zică? Dar dacă soldatul îi zice la general, culcat! Ce face generalul? Deci, toată chestiunea e de autoritate. De-aia și Domnul Iisus apreciază la un moment dat un sutaș roman, adică un om care avea 100 de soldați sub stăpânire, care avea credință și a văzut-o din cuvintele lui, pentru că soldatul i-a zis Domnul Iisus Hristos, zice, și eu am sub stăpânire ce? Soldat. Și zic unuia ce? Du-te, se duce. Vino, vine. Zice, eu știu că tu ești Fiul lui Dumnezeu. Tu dacă zici du-te, se duce. Deci toată chestiunea, oameni buni, este de autoritate. E adevărat acum că noi prezentăm legitimația, dar în spatele generalului stă o viață de instrucție. Adică trebuie să stea o viață de rugăciune, trebuie să fie zeci de zile de post,
Trebuie să fie o luptă, o împotrivire în spate, dar când te confrunți față cu consilieri, ore întregi de consiliere, dar când te prezinți față în față și îl confrunți pe diavolul, trebuie să ai la un moment dat o legitimație cu care să te prezinți și să fugă. Păi dumneavoastră nu vă aduceți aminte, de exemplu, Pavel, îl necăjea o vrăjitoare, tot se lua după el și îl necăjea în fiecare zi. Și la un moment dat, Pavel întoarce vorba înapoi. Deci i-a zis vrăjitoare, în numele lui Iisus Hristos, îți poruncesc, ieși afară. Și a ieșit când? Chiar în ceasul acela. Ei, asta înseamnă putere. Să te confrunți, să te împotrivești diavolului, să întorci vorba diavolului înapoi. Vă aduceți aminte de cele 12 iscoade când s-au întors din Canaan? 10 din ele când au venit tremurau de frică. Dar ce, s-au bătut cu cineva? Și de ce tremurau? Ăștia au luat bătaie înainte ca să bată. Pentru că diavolul când vine, bagă panică în tine, creează niște uriași care te bagă în spaimă. Asta a fost și cu COVID-ul. Dumneavoastră știți că la 100 de bolnavi de COVID s-au îmbolnăvit 7.000 de frică. Păi gândiți-vă, de 7.000 ori luat bătaie de la COVID fără să aibă. Numai 100 s-au bătut cu COVID-ul și 7.000 ori tremurat. Că vine câte un uriaș și nu știi să-i întorci vorba înapoi. Nu știi să te împotrivești. 10 dintre ei panicați, înfricoșați. Deci sunt uriași, suntem niște lăcuste, cetăți întărite. Tremurau. 2 vin și întorc vorba. În fața lui Dumnezeu uriașii și împiticii sunt la fel. Îi mâncăm. Dumnezeu este cu noi. Ce diferență? Noi avem un bătrân acolo la noi care este un sfânt și are mesaje cerești și trăiește la nivel ceresc, mult mai sus decât noi. Și a avut odată un mesaj ceresc, după care a venit un păstoraș și a început să vorbească după el, să zică, da, fratele are dreptate, ce zice, dar trebuie să vedem realitatea. Realitatea este că suntem bolnavi, suntem săraci, avem probleme, trecem prin încercări și bătrânul stătea și se uita la el. După aia se ridică bătrânul după el și zice, bă, te-am ascultat cu atenție. Și mi-am adus aminte de 12 iscoade despre care v-am vorbit venind din Canaan, 10 din ele când au venit au prezentat realitatea. De 10 au prezentat realitatea. Au spus exact ce era acolo. Numai 2 au prezentat suprarealitatea. Și zice bătrânul, dacă vezi numai realitatea, nu te ridica aici că descurajezi poporul. Dacă vezi suprarealitatea, încurajează poporul. Înțelegi? Păi dacă vezi numai uriași. Da, în fața lui Dumnezeu uriașii sunt pitici. Păi dumneavoastră nu vă aduceți aminte, toată armata lui Israel tremura de frică pe de o parte și un Goliat, un uriaș, îi blestema în fiecare zi. Știți cine era cel mai înalt din armată cu un cap? Saul. Vreau să vă întreb, a avut curajul Saul să-i spună vreo vorbă înapoi lui Goliat? Dar pe David o știu să-l urmărească toată viața, a fost puternic. Adică când e vorba de om, l-a urmărit toată viața, dar pe Goliat nu s-a dus să-i spună o vorbă înapoi. În armata asta era fratele lui David numit Eliab. Când Samuel s-a dus să-l ungă împărat pe David, el nu știa cine e unsul. Și când l-a văzut pe Eliab, a zis, ăsta e unsul Domnului. Ei, ăsta Eliab, care era puternic, antrenat, n-a avut curajul să-i zică nimic lui Goliat, dar avea curajul să-i întoarcă înapoi lui David. Știu de ce ai venit. Mândria ta, ai venit să vezi lupta. Observați, când e vorba de oameni, știm să ne împotrivim, știm să-i urmărim. Când e vorba de Goliat, muți. Și vine un copil neantrenat. Zice, nimeni să nu-și piardă nădejdea. Cum? Păi zice, eu am legitimație. M-am bătut cu leu, cu ursul, i-am întors pe dos, i-am aruncat la coșul de gunoi și așa voi face și cu filisteanul ăsta. Și filisteanul când îl vede, zice, ce sunt câine, vin la mine cu toiege? L-o blestema pe Dumnezeu, zice, vină în coagă, îți dau carnea la păsările. Și David zice, și eu întors înapoi. Tu vii împotriva mea, cu suliță, cu scut, cu pavăză. Eu vin împotriva ta, cu legitimație. Nu cu praștia și piatră la biruit, ci cu legitimația. În numele Dumnezeului celui viu. Și va ști tot poporul Israel că este un Dumnezeu. Observați, întorci vorba înapoi. Dacă ascultați-mă o lecție foarte importantă care vreau să o prindeți în seara asta. Dacă te împotrivești omului, ai pierdut lupta cu diavolul.
Deci dacă te-ai certat cu un om, dacă ești certat cu soția, dacă te lupți cu vreun om, cu carnea și cu sângele, ai pierdut bătaia cu Satana. Tu nu mai ai legitimație. Pentru că ți-ai epuizat resursele în lupta împotriva altuia. Și atunci nu mai ai legitimație. Noi nu ne luptăm cu carnea și cu sângele, dar cu cine luptăm? Păi gândiți-vă dumneavoastră că Domnul Iisus în predică zice să nu vă împotriviți la niciun om care vă face rău. Dar cui să vă împotriviți? Celui rău. Adică ne împotrivim cu frații, cu oamenii, zice, cât atârnă de voi trăiți în pace cu cine? Păi noi trăim în pace cu diavolul. Noi nu-l deranjăm, el nu ne deranjează. Și în război cu oamenii, dar trebuie invers. Să trăim în pace cu oamenii și împotriva diavolului. În momentul când ești certat, când te lupți cu un om, ți-ai pierdut legitimația. Diavolul stă în fotoliu și urmărește lupta dintre noi. Și nu mai ai cum să ai autoritate. Păi gândiți-vă dumneavoastră, dacă te ceri cu soția și sună telefonul și zice, hai frate să mergem la o rugăciune de eliberare. Păi cineva are demon, mergem să-i scoatem afară. Și tu ești certat cu nevasta, te poți duce? De ce îi spui? Păi n-am eu destui demoni acum. Cum să mai vin să scot alții? Nu mai ai cum! Dacă ești certat cu soție, ești certat cu nora, ești certat nu știu cu cine, s-a terminat. De-aia, dacă vrei să ai legitimație, lupta este numai împotriva diavolului. Nu împotriva omului. Dacă e soție aici și ai un soț alcoolic, eu am învățat lecția asta foarte importantă, tatăl meu a fost un alcoolic, o bătea pe mama și la un moment dat m-am pocăit, dar la un moment dat m-am dus acasă nervos când am văzut ce face și nu puteam nici să-l bat, dar l-am luat așa în brațe și l-am întors ca pe linghișpirt. O amețit, dar nu de băutură. Și am zis, bă, ăsta acum nu mai bea. Credeți că nu mai băut? O băut și mai tare. Și ce făceam? Eu îl chinuiam pe tata mă chinuia pe mine. Și diavolul stătea. Și am zis, bă, stai că nu-i bine. Păi cum să-mi chinui eu tatăl? Stai să-l chinui pe diavol. Și atunci, dacă vrei să chinui pe diavolul, când soțul tău este cum este, nu-i întorci vorba înapoi. Te duci în cămăruță și îi spui lui Dumnezeu să-l schimbe pe soț. Și vii împotriva diavolului, nu împotriva soțului. Nu împotriva soției, că ne batem în familie, ne batem în societate, ne batem la servicii, ne batem peste tot. Păi auziți și dumneavoastră un anunț într-o biserică. Ce duminică dimineața avem adunare generală. Dacă supraviețuim, ne întâlnim și după masă. Dar ce-i de dimineață? Păi vă spun eu ce-i. Bombe, dinamite, pistoale, mitraliere. Ne împușcăm unii pe alții, dacă mai supraviețuim după masă, ne mai batem și cu Satana. Păi gata, s-a terminat. Și mai avem câteodată câte un anunț, zice, adunarea asta nu a fost în conformitate, mai facem una luna viitoare. Nu ne-a trebuit, nu ne-a ajuns. Dumneavoastră înțelegeți? Încercați să prindeți această idee chiar dacă nu prindeți nimic. Deci dacă ai cu cineva ceva, ți-ai pierdut legitimația și nu mai ai autoritate împotriva diavolului. Nu te mai ascultă nimeni, nu mai fuge nimeni, nu mai este înfricoșat nimeni de tine. Păi gândiți-vă dumneavoastră, uitați-vă la microfonul ăsta, presupuneți că microfonul ăsta ești dumneatale sau eu. În momentul când devii fiu de Dumnezeu, de exemplu, au ieșit 3 persoane aici, Domnul să le binecuvânteze. În momentul ăsta, când au ieșit aici și au predat viața lui Hristos, Hristos face un zid de protecție în jurul lor. Face un zid de foc. Face un gard și devin o grădină împrejmuită în care nu mai poate intra nicio fiară sălbatică, niciun duh, niciun demon. Nu mai poate penetra pentru că e zidul de protecție. Slăvit să fie Domnul! Amin. Și diavolul nu mai are acces la tine în interior. Pentru că centrul creștinismului este în Hristos. Aleluia. Și dacă tu ești în Hristos, cum ziceți dumneavoastră Psalmul 91? Cel ce stă unde? Adică numai dacă stai sub ocrotirea celui preanalt, nicio săgeată nu te lovește. Și diavolul știe că nu te poate lovi.
Știe că nu te poate ataca, știe că nu poate penetra viața ta, că ești Fiul de Dumnezeu și ești în Hristos. Și atunci încearcă din răzputeri să te scoată afară din perimetrul ăsta. Ce vină afară? Și te bați cu un frate și când te-ai bătut cu un frate, ce ai făcut? Ai făcut un pas în afară. Și cu atracții, și cu senzații, și cu ispite. Diavolul vrea să te scoată în exterior. Pentru că dumneavoastră ați văzut la evrei, cât aveau sânge pe ușior și stăteau înăuntru, putea moartea să-i lovească? Dar dacă ieșeau afară? Vă aduceți aminte de Dina din Vechiul Testament? Păi Dina făcea parte din poporul lui Dumnezeu, era în perimetrul poporului lui Dumnezeu, dar într-o zi a fost scoasă afară să vadă fetele țării. Dincolo de perimetrul poporului lui Dumnezeu, prinț era Sihem și a necinstit-o pe viață. Gândiți-vă dumneavoastră că mergeți cu un avion la 10.000 de metri înălțime, mergeți cu avion și nu aveți nimic. De ce nu aveți nimic? De ce nu vă afectează vântul, curenții? Ce e acolo? Pentru că ești închis hermetic în interiorul avionului, da? Dar vreau să vă întreb, dacă scoți un pic capul afară, nu un pic, ce se întâmplă? Ești praf, răbăi fără cap. Sau gândiți-vă că mergi într-un submarin în adâncul oceanului, da? Și te plimbi în el, n-ai nimic. De ce n-ai nimic? De ce valurile, de ce marea, oceanul nu te poate penetra, nu te poate ataca? Din cauza că ești în submarin. Dar dacă scoți mâna afară, uitați-vă, ăștia se duc pe lună într-o capsulă și atâta timp cât sunt în echipamentul ăla, pot rezista pe lună. Înțelegeți dumneavoastră? Adică secretul este în Hristos, dar diavolul vrea să te scoată afară. Și când te-a scos afară, te-a atacat. Singura posibilitate despre care dumneavoastră ați învățat și în seara asta, de a veni înapoi, de a lipi fisura, pentru că ai făcut o crăpătură în zid prin păcatul care l-ai avut. Hai să vă întreb, surorile, dumneavoastră aici bărfiți? Dragii mei frați, surorile sunt tot așa de tăcute și acasă? Păi dumneavoastră arătați, vă punem în iconiță aici. Le vindem în țară. Arătați ca niște sfinte. Dar nu știu acasă cum e. Dar acum vreau să vă întreb pe bărbați, că v-o prins bine asta, știi? Vreau să vă întreb, este vreun bărbat care de când s-a pocăit n-a avut niciodată o privire pofticioasă asupra unei femei? Dumneavoastră nu vă uitați la ei. Păi dumneavoastră înțelegeți? Ați făcut fisuri, ați spart zidul, zidurile sunt dărâmate, minciuni, bârfe, cleveteri, priviri, judecăți, lupte. Și am trântit zidul la pământ și demonii și influența demonică a intrat. Singura noastră șansă de a reforma zidurile, de a face din nou cetatea, de a îngrădi din nou și nu ne poate ataca nimeni, este să intrăm în Hristos, dar acolo nu se poate intra decât prin pocăință. Și asta nu ne place. Dar să vă spun ce e pocăință. Da? Gândiți-vă dumneavoastră că mergeți în avionul ăsta la 10.000 de metri înălțime, da? Și dintr-o dată se fisurează avionul și se prăbușește. Dacă ai fi în el, ce ai face? Te-ai uitat la vecinul și ai întrebat, nu te superi, te deranjează dacă țipi un pic. Așa faci. Te uiți la vecinul, poate că vă deranjez că dormiți, să-mi dați voie să urlu un pic. Dumneavoastră ați ascultat vreo casetă înregistrată cu un avion care se prăbușește, să vedeți cum fac ăia, că-s președinți, că-s prim-miniștri, că-s miniștri, că-s ingineri, că-s profesori, că-s țărani. Știți cum e acolo? Ce se întâmplă în avionul ăla când pică? Dumneavoastră ați mai auzit asta în biserică? Adică noi suntem fisurați, ne prăbușim cu avioanele și avem pedanță. Nu mai există. Te pui jos și dai cu capul de pământ. Te duci acasă în grădină, dai cu capul de copac, dai cu capul de betoane. Pentru că ai fisurat zidul și a intrat influența demonică și poți lipi sau poți intra înapoi doar prin pocăință. Altfel, păi gândiți-vă, au fost niște frați la o eliberare și s-au dus și trebuia să iau un autobuz, o stație să meargă. Și au vorbit frații între ei, băi, mai luăm bilet acum pentru o stație, ne urcăm, ne coborâm. Nu mai luăm bilet.
Și au ajuns la rugăciune și au început să strige demonilor. Afară! Dar un demon o striga la ei. Bă, dar nu v-am pus eu să nu vă luați bilet pe autobuz. Adică cum? Eu v-am pus să nu vă luați bilet pe autobuz și acum voi veni să mă scoateți afară. Nu mai merge, te are la mână, trebuie să te pocăiești. Înțelegeți? Mama mea a avut COVID, a stat 4 săptămâni în spital și era cu doamnele acolo, unele dintre ele nepocăite, dar ele spuneau că sunt credincioase. Și la un moment dat îi zice doamna de lângă, zice, băi, eu nu vorbesc cu cuscra mea nu știu de cât timp. Și mama zice, păi ce credință e asta? Păi dar Biblia spune că trebuie să ne iertăm, să ne împăcăm. Și femeia foarte receptivă, nici n-am văzut așa ceva la pocăiți, o luat telefonul și a sunat-o pe cuscra. Băi, cuscră, uite, am înțeles că trebuie să ne iertăm, vreau să vorbim din nou, să reparăm relațiile. S-au împăcat. După câteva zile zice la mama, o dumneata, ai văzut ceva la mine? Și mama zice, nu. Deci eu de când m-am împăcat cu cuscra nu mai am diabet. Nu se mai urcă deloc. Vreau să vă întreb, dumneavoastră aveți diabet? Păi poate a intrat cuscra. Poate a intrat nora sau ginerele. Poate a intrat cineva. Dar eu vreau să vă spun că nu-i de râs nimic aici. Ar trebui să fie de plâns. Numai că depinde ce vreți să faceți. Eu nu sunt actor, nu am venit să vă fac nici să râdeți, nici să plângeți. E treaba dumneavoastră cum înțelegeți adevărul. Dar ascultați-mă, eu voi pleca acasă, dar demonii nu pleacă. Și s-au infiltrat și dacă nu te împaci cu cuscra, nu te împaci cu ginerele, cu nora, dacă nu ai din nou o relație, demonul ăla are acces și o influență în viața ta și tu nu mai ai legitimație. Asta e marea problemă, că noi suntem pocăiți, dar nu avem legitimație. Nu mai avem ce prezenta, pentru că am pierdut-o. De-aia zice, întoarce-te unde ai căzut și recuperează legitimația. A fost o soră în adunare, o durea capul tot timpul. Și la consiliere a mărturisit că era ciudă pe șeful la soțul ei. Pentru că nu știa ce a făcut șeful la soț și a prins o amărăciune, o ciudă, o mânie pe șeful soțului ei. Ascultați-mă, în momentul când l-a iertat pe șeful la soț și l-a eliberat, n-a mai durut-o capul niciodată. Doamne, ai milă de noi. Amin. Înțelegeți? Vreți sau nu vreți, există momente când va trebui să stați față în față cu diavolul. Și atunci aș vrea să-ți văd curajul, îndrăzneala, puterea și credința. Scoate legitimația și întoarce-i vorba înapoi diavolului. Dar dacă te are la mână cu ceva, ești compromis. Asta s-a vorbit. Asta înseamnă compromisul. Adică cu ceva, diavolul te are la mână. Și Domnul Iisus, când s-a uitat la diavol, la Satan, a zis, iată, vine stăpânitorul lumii acestea, el n-are nimic în... Și-a prezentat legitimația. Deci dacă n-are nimic în tine, atunci ai legitimația. Are ceva diavolul în tine în seara asta? Există cineva care a venit aici certat. Am fost într-o adunare undeva în Oltenia și păstorul cânta el cu soția lui și a luat o orgă împrumut de la Severin. Nu mergea ștecherul în priză. Și românul e român. Inventează tot. O tăiat ștecherul, o făcut 2 fire și l-a băgat în priză. Nevasta, când l-a văzut, știind că nu e orga lui, a început să-l certe, dar noi nu știam. Păi, dar cum tu te pui să tai firul la om, la ștecher? Și-o ieșit afară și au avut așa o discuție mai aprinsă. Pentru prima dată în viața mea am văzut un păstor venit în față și a spus așa, slujba de astăzi nu poate începe pentru că eu sunt certat cu soția mea. Eu am venit atâția kilometri, auzi, ăsta nu începe slujba. Păi și eu m-am certat cu nevastă mea și am început slujba. Pentru prima dată am auzit un slujitor care spune, eu nu încep slujba pentru că sunt certat cu soția. Și zice, dacă soția vine în față, ne împăcăm și cântăm o cântare. Și-a venit soția în față. Măi, oameni, când s-au împăcat, ascultați-mă, n-a mai trebuit nimic. Te băgai pe sub scaune că venise puterea lui Dumnezeu. Că de-aia zice, pocăiți-vă ca să vină peste voi ce? Nu zice, nici predicați, nici cântați. Ele sunt bune dacă produc pocăință. Dar dacă nu e pocăință,
rămâne un spectacol și când actorii sunt buni, își și mulți spectatori. Dar când nu sunt actori, e praf. Dar dacă e pocăință, nu-ți trebuie actori, că ești închinător, binecuvântat să fie Domnul. E să vezi o scenă de genul ăsta, că iese soția cu soțul în față, băi, hai să ne împăcăm. Dumneavoastră ați auzit de divorț tehnic. Dar de șomaj tehnic, ați auzit? Știți ce e divorț tehnic? Ca șomajul tehnic. Nu ești dat afară din serviciu, îți dă ceva, îți dă acolo, dar te ține acolo, în șomaj acasă. Asta avem noi foarte mult, șomaj tehnic. Adică divorț tehnic. Acasă la noi. Ne-am separat, fiecare cu treaba lui, dar noi suntem tot acolo. Și nu se ridică niciunul, spune, băi, o singură dată am auzit o rugăciune a unui bărbat care s-a ridicat un frate și s-a rugat: Doamne, eu sunt un prost. Nu știu să mă port cu soția mea. Mai există proști aici? Dar nu zice nimeni, că Biblia spune. Zice, înțelepciunea face o strigare. Exact cum a făcut fratele chemare la pocăință, face și înțelepciunea. Strigă. Ce strigă? Cine este să vină? Na, care vine? Observați, asta nu-i plăcută chemarea. Adică cum o faci prost? Păi dacă nu știi să te porți cu soția, asta spune Biblia. Băi, vrei înțelepciune? Vino încoa. Există vreo soție care nu este supusă soțului? Păi dumneavoastră credeți că semnul e numai aici legat? Dacă nu e aici. Să știți că în foarte multe familii baticul trebuie să-l poarte soțul. Că el e supus. Nu trebuie să-l poarte soția. Ea îl poartă numai de formă. Ea nu mă arată așa, fudulie, a fățărnicie. Eu sunt soția lui George, dar George săracul e rob. Nu. Și avem atâtea lucruri în viață de care trebuie să ne pocăim. Dumneavoastră vreți să ne pocăim? Vreți să facem o rugăciune? Și după aia vă mai spun un pic din partea a doua. 10 minute, un sfert de oră. Da, hai să ne ridicăm. Nu putem trece peste asta. Hai să ne ridicăm. Vă rog frumos să faceți un lucru acum. Nu vă gândiți la nimeni decât la dumneavoastră. De la firul de păr până la unghia de la picior, fă-ți un remene. Fă-ți o cercetare și pocăiește-te de toate lucrurile. Ascultați-mă bine ce vă spun acum. Faceți un pic liniște, da? Deja ați început mărturisirea păcatelor. Aveți răbdare. La un tânăr din biserică îl văd că vine tuns și avea așa o... Bă, băiatul, ce-i cu tine? Păi zice, frate, dar știi, bă, dar zic, tu simți ceva în interior? Zice, așa și așa. Păi dacă e așa și așa, e o problemă. Trebuie să te pocăiești de freza ta. Până la unghia de la picior, care poate e colorată. Nas, ochi, minte, gură, umblare, mâini, picioare, fă-ți un remene. Și spune-i Domnului păcatul tău. Am avut o zi de post și rugăciune la noi în adunare prelungită. O duminică am stat până la vreo 3 după masa și am făcut ceva. Am pus să se roage părând. Zic, fiți atenți, ne rugăm părând. Nu trebuie să spuneți, numai un păcat să spuneți. Fiecare să spuneți un păcat pe care nu-l puteți birui. Băi, oameni buni, știau să spună despre Dumnezeu lucruri extraordinare. Dumnezeu e așa, e mare, e puternic. Eu le-am spus să spună un păcat. Nu puteau să spună un păcat. Dar știi, Doamne, că noi suntem păcătoși. Știe, Domnul. Spune un păcat. Și începe o soră. Doamne, eu bârfesc, eu mi-s mânioasă, am o răutate, mă uit la televizor, Doamne. Eu zic, de am zis să zic un păcat, asta le zis pe toate. După aia am întrebat sala, care e cel mai mare păcătos de aici? Toți cu mâna sus. Zic, dar după rugăciunile care le-ați făcut, care vi se pare că e cel mai mare păcătos? Și toți au zis, sora. De ce era cea mai mare păcătoasă? Pentru că și-a spus păcatul. Mărturisiți-vă păcatele, Domnului. Dacă vrei să se închidă fisura, spune, Doamne, nu mă înțeleg bine cu soțul, nu știu nu mă pricep, nu mă port cu înțelepciune cu soția, cu copiii mei, cu ginerile, cu nora, cu cuscra, cu nepoții, cu vecinii, cu frații, cu surorile, cu ceilalți oameni.
Eu nu știu ce e în mintea ta, poate ai pofte sexuale, poate stai toată noaptea pe un telefon și nu te știe nimeni, te știe Dumnezeu. Spune-i lui Dumnezeu, a venit un băiat, trebuie să-și renoiască legământul. O grămadă dintre noi trebuie să facem asta. Să ne reînnoim legământul prin pocăință și mărturisirea păcatelor. Întotdeauna în Vechiul Testament, când apărea un reformator să rezidească zidurile cetății, primul lucru era mărturisirea păcatelor. Mărturisește-ți păcatul tău, lasă-l pe altul în pace. Spune păcatul tău Domnului, pocăiește-te de el, cheamă sângele Domnului Iisus Hristos, ca să pleci într-un zid de protecție, să fii îngrădit cu un gard, să fii o grădină închisă și niciun demon să nu poate intra în tine, că ești Fiul lui Dumnezeu. Diavolul să nu mai aibă nimic în tine. Are ceva diavolul în tine? Ai mânie, ai răutate. Pocăiește-te înaintea Domnului. Avionul vieții tale se prăbușește, familia ta e făcută praf. Ce pedanță să mai ai? Ce scuze să-ți mai ceri la cineva? Pocăiește-te înaintea Domnului. O rugăciune de pocăință, fiecare se roagă personal și ne mărturisim păcatele. Al doilea lucru care vreau să vă spun în seara aceasta, pe care trebuie să confruntați în viață, vreți, nu vreți, vor fi momente, secvențe când vă veți întâlni față în față cu suferința. Dar o suferință care nu vine în urma păcatului. Până acum v-am descris că în urma păcatului pot veni boli, pot veni necazuri, suferințe, primejdii, încercări, dar suferința lui Iov n-are legătură cu vinovăția. Suferința lui Iov este pânza pe care Dumnezeu pictează lumina. Pentru că un sfânt, cu cât este mai ciuruit și îngăurit, cu atâta intră lumina mai bine prin el și se vede cerul. De aceea vor fi momente pe care nu le înțelegi în viață, un tablou pe care nu-l poți privi poate de necaz și de suferință, dar ține minte lucrul ăsta. S-ar putea să fie pânza pe care Dumnezeu pictează lumina. Cu cât ești îngăurit, cu atât intră lumina mai bine. Gândiți-vă că lumina a intrat prin găurile făcute în Iov și mii de ani au rezistat. Eu nu cred că putem experimenta puterea lui Dumnezeu pe ape liniștite. Nu asta credeți? Unde se experimentează puterea lui Dumnezeu? Pe apă liniștită sau în furtună? Noi ar trebui să ne rugăm nu doar să potolească Dumnezeu furtunile, ci în furtună să avem biruință. În furtună să avem pace și liniște. Adică dacă tot trimite Dumnezeu furtunile în viața noastră, nu numai să le potolească ca să ne facă bine nouă, ci să ne maturizăm și în greutăți să trecem biruitori. Binecuvântat să fie Domnul. Ei, vreau să vă spun ceva care trebuie să prindeți acum. De multe ori când privești suferința cuiva, ce vezi dumneatale nu e tot. Dacă te uiți la Iov, ai putea să vezi un om suferind pe o mobilă de gunoi cu un ciop, ai putea să vezi o avere pierdută și ai putea să vezi 10 copii morți. Dar asta nu era tot. În cer, în lumea spirituală, se întâmpla ceva. O discuție între Dumnezeu și Satan despre Iov a declanșat pe pământ toate aceste evenimente. Adică ce vezi dumneatale în suferință nu este tot. Dumneatale nu vezi ce se întâmplă în lumea spirituală. Pentru că sunt urmări și efecte la ceea ce se întâmplă în lumea spirituală, vin și se declanșează în noi. Și noi nu le pricepem. Trebuie să le treci prin credință. Nu le înțelegi pentru că n-ai tabloul tot. De aceea când un om suferă o pierdere, o tragedie, un necaz, nu judecați, nu dați explicații și nu interpretați. Băgați-vă un căluș în gură, rugați-vă, mângâiați omul, dar nu încercați să faceți ca prietenii lui Iov. Au vorbit o grămadă de capitole în cartea Iov, numai prietenii lui. Au vrut să dea o explicație că era scripturală, bună, dar nu se potrivea lui Iov. S-ar putea să greșești în interpretare. Se întâmplă accidente, se întâmplă tragedii, se întâmplă suferințe și noi ne dăm cu părere. Știu de ce. Ascultă-mă, taci din gură. Prima dată când au venit prietenii la Iov, știți ce au făcut? Au tăcut și l-au mângâiat și au făcut bine. După aia și-au deschis gura și au greșit. Dacă n-ai tabloul tot, taci din gură. Păi dumneavoastră gândiți-vă că în Vechiul Testament doi împărați, împăratul lui Israel și împăratul lui Iuda, se unesc într-o coaliție să recâștige un teritoriu luat de sirieni, numit Ramot. Și când vor să se bată, cheamă prorocii. Și voi ce ziceți? Mergeți că bateți. Deci mai aveți pe vreunul
Dar ăsta vedea tablou întreg, vedea ce se întâmplă și în cer. Și vine, zice, vreau să vă spun ceva, voi n-ați văzut tot. În cer a fost o ședință. Dumnezeu stătea pe tron și a întrebat, cine va merge să-l amăgească pe împăratul ăsta? Un duh de minciune a ieșit și a zis, eu merg în gura prorocilor. Și a reușit. Zice, du-te și îți vei atinge ținta. Tot ce a urmat în războiul ăla s-a declanșat în urma ședinței din cer. Deci dacă nu vezi ședința din cer, de ce îți dai cu părerea pe pământ? Pentru că ce vezi dumneatale nu este tot. Păi dumneavoastră, când au adus un băiat orb la Domnul Iisus, ăștia direct au dat explicații. A păcătuit el sau părinții? Aveau dreptate? Știți ce a spus Domnul Iisus? Înainte ca să se nască el, a fost o hotărâre pe care voi n-ați văzut-o. S-a luat hotărârea să se nască orb. Pentru ce? Pentru slava lui Dumnezeu, să vadă în el lucrările lui Dumnezeu. Păi dacă n-ai văzut hotărârea dinaintea nașterii, de ce îți dai cu părerea că cineva e orb? Și Domnul Iisus, când le-a spălat picioarele, zice, fac eu acum, tu nu pricep, dar vei înțelege, poate? Deci învățați lecția asta, oameni buni. Când oamenii suferă, nu-i loviți. Au dreptul la mângâiere. Dacă ori păcătuit, există prezbiteri, există o ceată, un sfătuitor în biserică, iau, îi consiliază, dar asta nu face toată biserica, să băgăm cuțitul în rană la cineva, că nu știm tot. Mai bine îmi țin gura, că s-ar putea să greșesc. Dar la Iov noi avem tot tablou. De ce a suferit Iov? Știți de ce a suferit? Că avem tot întregul tablou. Dumnezeu a vrut să demonstreze că există pe pământ un om care e credincios și îl slujește degeaba. Fără beneficii și fără avantaje. Degeaba. Vreau să te întreb. Ar merge Dumnezeu pe mâna ta că dacă ai pierde tot, ei rămâne credincios? Dumnezeu a mers pe mâna lui Iov. Și aici în versetul 7, în capitolul 2 zice, și Satan a plecat dinaintea Domnului și n-a mai venit niciodată pentru că Iov l-a făcut de rușine și nu s-a mai putut prezenta înaintea Domnului. Dar dacă Iov îl blestema pe Dumnezeu, Satana venea din nou și toată istoria era schimbată. Ar merge Dumnezeu pe mâna ta că fără nimic, fără avantaje, fără beneficii, degeaba, viața lui Iov se bate între două cuvinte. Iov era în interior și Iov avea în exterior. Asta e bătălia din viața lui Iov și în viața dumneatale. Iov era și Iov avea. Când Dumnezeu discută cu Satana, știți despre ce discută? Despre ce era sau despre ce avea? Cerul nu notează, Dumnezeu nu notează succesele tale pământești. Nu vorbește despre ele, Dumnezeu. Nu spune și-o pus acoperiș, și-o lua mașină de spălat, și-o cumpăra mașină. Nimic! Dumnezeu notează doar ce este în interior. 2 minute a citit în Biblie azi. 2 minute a făcut o rugăciune. 2 lei a cumpărat pâine la o văduvă. Atât! Vreau să vă întreb în seara aceasta, cerul a notat ceva astăzi despre dumneavoastră? Că realizările pământești nu se notează. Când Iov a pierdut ce avea, a rămas cu ce era. Pentru că în interiorul lui Iov erau niște valori corect așezate. Adică în adâncul inimii lui Iov era Dumnezeu. Deasupra lui Dumnezeu era familia. Și averea era la suprafață. Și când i s-a luat averea, cu ce a rămas? Cu ce era în interior, cu Dumnezeu. Diavolul vrea o religie inversată. El nu zice fără Dumnezeu, numai zice în adânc averea, averea pentru familie și Dumnezeu la suprafață. Și când vine furtuna se face diferența, pentru că toate uscăturile dintr-un pom pică, cad când e furtună. Și acolo se face diferența în furtună. Uitați-vă dumneavoastră, Iov cu soția lui probabil că mergeau împreună la masă, mergeau la plimbare, mergeau la mâncare, mergeau la magazin sau ce era acolo, mergeau pe câmp. Când a venit furtuna, i-a separat. Iov a rămas în picioare pentru că avea în adânc pe Dumnezeu. Nevasta a căzut pentru că nu era în adânc Dumnezeu. De aceea, dragii mei, întrebarea este,
în seara aceasta, ce e în adâncul ființei tale? Pentru că gândiți-vă, dacă sportul intră în adânc, banii intră în adânc, politica intră în adânc, copilul intră în adânc, nepotul intră în adânc, mașina intră în adânc, casa intră în adânc, Dumnezeu unde mai intră? La suprafață. Păi dumneavoastră nu vedeți că noi când plecăm acasă nu mai ținem minte nimic. Pentru că e la suprafață. Pentru că în adânc e altceva. Eu am avut odată la un moment dat că eu am fost sportiv și am mers la o biserică, dar numai ca să-i prind. Zic foarte mult, băi, dar nu mai ținem minte, frate Mihaiță, că suntem bătrâni. Băi, zic, prin 1990 ceva, nici eu nu mai știu, zic, s-a jucat un meci. Și zic, o echipă au câștigat Cupa Campionilor și un portar a apărat 4 de 11 metri. Zic, dumneavoastră știți cine e toată sala? Ducadam. Păi zic, de unde știți, mă? Că asta a fost în 90 și ceva, mă. Și predica de duminică nu mai știți nimic. Pentru că a intrat Ducadam în adânc. Și la unii Messi, și la unii haina, și la unii mustața, și la unii freza, și mașina, și... Păi Dumnezeu, la suprafață ne lepădăm îndată de El. Acum vreau să vă întreb, dar să fiți sinceri. Nu știu când aveți dumneavoastră, marța și joia. Na, marți. Fiți atenți. Eu nu sunt președintele României, dar aș pune la încercare toți pocăiți așa. Aș spune așa, guvernul marța viitoare, guvernul dă la fiecare pocăit din Toflea 10.000 de euro gratis. Trebuie numai să ridicați de la bancă marți când iei slujba. La cât? Na, de la 5 la 7. Atât ai la bancă să recuperați banii. Vreau să vă întreb. Ați merge pe mâna dumneavoastră că ați fi aici și n-ați fi acolo? Ai merge pe mâna ta că nu te duci după aia 10.000 de euro la bancă, că e marți de la 5 și rugăciune. Și vii aici. Ai merge pe mâna ta? Vă spun eu, la bancă coadă de pocăiți. La biserică nu. Asta înseamnă că în adânc ce îi? O să-i vedeți pe ăia bolnavi care zic că nu pot veni la biserică, în cârje, cu taxi. De ce? Pentru că avem miros de cer? Nu. Altul e mirosul nostru. Ar merge Dumnezeu pe mâna ta. Că dacă pierzi tot, tu rămâi credincios aici și marți la 5? Doamne, ai milă de noi. Dragilor, a rămas o frază în istorie care a marcat toată perioada. Ce Domnul a dat, Domnul a luat, Dumnezeu rămâne. Asta înseamnă, asta e de-aia cartea Iov face parte din seria cărților de înțelepciune din Biblie. De ce? Pentru că să fii înțelept, să știi că Dumnezeu, vor fi perioade în viața ta când Dumnezeu îți dă. Va fi vremea bună, anotim frumos. Dar va fi perioada în viața ta când Dumnezeu ia. Și vine furtuna și necazul. Înțelepciunea este să știi ce să faci în vreme bună. Vreau să vă întreb, dumneavoastră, ce faceți când e vremea bună? Gândiți-vă, țarina unui om bogat rodise cum? Cine a făcut-o să rodească? Dumnezeu. Da? Adică era vremea bună. De ce trebuia să se pregătească el? Știți ce a făcut? O apăsat cu piciorul pe accelerație mai tare. Zice, știu ce am să fac! Mai un garaj, mai o debara, mai o casă, mai un cont. Și Dumnezeu a zis, ești fără minte. N-ai înțelepciune că la noapte se declanșează furtuna. Eu am fost pe oxigen cu COVID în spital. Când te-au închis acolo, pe marginea prăpăstiei, pe buza gropii, nu mai conta ce mașină ai în parcare. Nu mai interesa pe nimeni casa. Tot ce conta acolo era să ai aer. Un singur cuvânt era aer. Și dumneata le lai că e vreme bună. Dar într-o zi se va închide ușa și după dumneatale. Și se va termina cu vremea bună. Fii înțelept când e vremea bună și pregătește pentru vremuri grele. Asta e înțelepciune. Am văzut un om, un frate care
i-a mers bine cu o firmă, ai mai deschis o firmă. Și mergea foarte bine. Și la un moment dat o închis-o. Și l-au întrebat ăștia, băi, dar cum dacă îți merge a doua firmă bine, acum au închis? Și pentru că am simțit că pierd familia și pe Dumnezeu. Mi-ajunge o firmă, dar cu Dumnezeu în adânc. Nu știu cât poți să duci, o firmă, 2, 9, e treaba ta. Principal, pe mine nu mă interesează câte firme, mă interesează dacă în adânc e Dumnezeu. După aia, la suprafață, poate să fie 10 firme. Numai să le poți duce. Am fost într-o zonă unde primarul e pocăit. Și ăsta făcea focul. Și am zis, Doamne, păi dar cum? Primarul în biserică face focul. Și ce a zis? Păi dacă e vreme bună, acum pot să fac focul. Când ești în spital, în perfuzii, ce aș vrea să merg la adunare, a trecut vremea bună. Ai avut-o. Ai fost frumos, sănătos, în putere, cu bani. Ai accelerat. În loc să te gândești că vine și furtuna. Dumneavoastră, când vă cumpărați lemne pe iarna viitoare? La vară? Dar nu e bine la vară să mergi la mamaia. De ce să te pregătești pentru iarnă? Că la vară e concediu. Păi da, dar la iarnă iasă fumul gros, negru, pentru că lemnul nu e uscat, pentru că n-ai fost înțelept. Trebuia să-ți iei lemn vara pentru iarnă. Acum nu vreau să jignesc pe cei săraci care nu aveți posibilități să vă luați în miez de iarnă lemne. Dar dacă ai resurse și posibilități și ești înțelept, când e vremea bună te pregătești pentru iarnă. Nu te rogi în groapa cu lei. Te rogi când ești în funcție, cu ușile deschise. Nu te rogi când spui, pune-ți casa în rânduială că vei muri. Și adu-ți aminte, Doamne, că m-am rugat și în vremurile bune. Ascultă-mă. Eu nu-ți doresc lucrul ăsta. Vrei sau nu vrei, va veni și suferința peste tine. Nu știu dacă dumneavoastră puteți să înțelegeți un verset care am avut ca descoperire la început de an. Dumnezeu deschide cerul, Tatăl, și spune, acesta este Fiul meu preiubit în care îmi găsesc plăcere. Dumneavoastră, dacă ați avea un fiu preiubit și vă ascultă 100% și vă găsiți plăcerea în el, ce ați face pentru el? Păi ai noștri n-ascultă și le dăm casă, mașină, excursii, tabere. Vreau să vă întreb, Dumnezeu Tatăl, când a exclamat, acesta este Fiul meu preiubit în care îmi găsesc plăcerea, ce i-a dat? Ce a făcut pentru el? Puteți să-mi spuneți? În loc să-i dea un centru de misiune, în loc să-i dea un cal, un sponsor, l-a lăsat în pustie. Păi ce fel de tată este ăsta? Dacă ai un fiu preiubit, îl lași în pustie în loc să-i dai totul. Pentru că Dumnezeu înțelege că noi, copii de Dumnezeu, nu putem deveni sfinți decât prin greutăți. Noi nu ne putem dezvolta decât prin probleme. Dumneavoastră nu vă uitați la copii. De ce îi trimiteți la școală? Că profesorii dau probleme. Deși ăștia sunt deștepți profesori, nu se dea răspuns, îi dă problemă. Păi de ce? Se dea direct răspuns. Nu, pentru că nu se pot dezvolta decât prin probleme. Avem un profesor de matematică în adunare, fiica lui muncește cel mai mult la matematică. Păi de ce? Nu înțeles. Adică tatăl meu e profesor de matematică, are toate răspunsurile și în loc să-mi dea răspunsuri, mă dă probleme. Toți au câte o problemă, 20, dacă o rezolvă, au scăpat. Fata profesorului de matematică zice, tati, vreau răspunsuri, și tati mai dă o problemă. Vreau să vă întreb, are Dumnezeu Tatăl răspuns pentru toate problemele noastre? Amin. Știți ce va face El? Îți va mai da o problemă. În loc să-ți dea răspuns și tu nu înțelegi și te prăbușești. Păi, Doamne, eu ți-am cerut un răspuns la problema mea și tu în loc de răspuns mai îmi dai o problemă și mai o problemă, pentru că ești Fiul lui Dumnezeu. Trebuie să te dezvolți. Și copiii lui Dumnezeu nu se pot dezvolta decât sub greutăți. Dumneavoastră nu vedeți pe ăștia din lume. Să duc la sală, de ce? De ce plătesc să duc la sală? Să facă ce? Mușchi, pentru că mușchii nu se dezvoltă dacă ridici o batistă. Că e ușoară. Devii puternic dacă în spate ridici greutăți. Cu cât duci greutăți mai mari, cu atât te dezvolți în putere. Nu e interesant? Păi numai spiritual nu e așa. Deci dacă vrei să devii puternic spiritual, ce va pune Dumnezeu pe tine? Greutăți! Ca să devii puternic, Dumnezeu te iubește. Dumneavoastră, dacă vreți să încercați un tir
Cum îl încercați? Îl duceți în vârf de deal și îi dați drumul la vale. Păi toate mașinile merg bine la vale. Îl încarci, încărcat, pe deal în sus. Verifici capacitatea motorului. Acolo e verificarea. Cu greutatea în spate, cum cântăm noi cântarea? Mergând Iisus cu crucea în spate spre Golgota în sus. Pe dumneavoastră cum vrei să mergi? O cruce mai mare, mai mare, mai mare, mai mare, pentru că ești Fiul de Dumnezeu. Și trebuie să te dezvolți în greutăți. Dumneavoastră știți când cântă o privighetoare cel mai frumos? Când îi scoți ochii. Atunci scoate cele mai frumoase sunete care există. Nu există sunet mai frumos când i-ai scos ochiul, în momentul ăla cântă de durere. Cea mai frumoasă melodie. Știți când o să cântați cel mai bine? Când apare o rană. Atunci ai altfel cântarea. Când cânți, privește, o Doamne, la căci eu te chem din... E altfel cântarea. Un trandafir miroase cel mai bine când e zdrobit. Are parfumul cel mai frumos. Crezi că o să scapi tu de suferință? Eu n-am înțeles de ce m-am îmbolnăvit de COVID. De 1 an de zile, am 1 an și 2 luni. Vin una după alta. Am plecat acum de vreo 10 zile, am fost pe la Sighetul Marmației la urgență. Am făcut acum cu prostata. Și nu înțelegi. Păi nu se gata una, începe alta. De ce? Dumnezeu nu ne iubește, nu? Dumneavoastră, dacă vă uitați la Golgota pe o cruce, fiind Fiul lui Dumnezeu, puteți să spuneți peste crucea asta Dumnezeu este dragoste. Dar unde vedeți dragostea lui Dumnezeu? O cruce, un fiu pe cruce și deasupra dragostea lui Dumnezeu. Ascultă-mă, când ești răstignit pe o cruce, deasupra scrie Dumnezeu este dragoste. Sunt pierderi, sunt necazuri. Nu te grăbi să dai explicații. Taci. Ajută, mângâie și roagă-te. O să vină vremuri grele și peste tine. De aceea, dacă e vremea bună, roagă-te acum. Înțelegeți? Ceea ce vedem noi nu-i tot. Dincolo sunt lucruri care nu ne plac. Viața lui Iov se bate între 2 cuvinte. Iov era, Iov avea. Când în adâncul ființei tale va rămâne Dumnezeu, când vor veni furtunile, vei rămâne în picioare. Acolo se va face diferența. Nu cârti, nu murmura. Mergi înainte că Domnul te va ajuta. Aș vrea să facem o rugăciune într-un mod special pentru cei care suferă. Pentru cei care au o vreme rea. Am auzit de un copil de 2 sau de 3 ani în comă. De asta vă puteți gândi. Vă duce, uite, stă cu copilul în brațe. Vreme bună. De asta vă gândiți la altcineva de 3 ani, copilul în comă. Câtă durere, câtă suferință. Știi de ce ești aici sănătos? Ca să te rogi pentru cel bolnav. Știi de ce ai bani? Ca să dai la săraci. Știi de ce ai putere? Ca să-i ajuți pe cei slabi. Haideți să ne ridicăm pentru rugăciune. Dacă ești în suferință, ești în durere, dacă îi știi pe alții, roagă-te. O rugăciune într-un mod special ca Dumnezeu să ne treacă biruitor prin valuri, prin suferințe, prin încercări și Domnul să dea biruință. Ne rugăm cu toții Domnul.